Bucuroși de oaspeți? Da. Aici, în această împărăție, unde se îmbină arta cu educație și cu cunoștințele, întâlnim o doamnă. Da. O doamnă care a crescut o fată minunată, care se bucură de creșterea nepoțeilor, care dă câte o picătură de lumină și muzică în mulți, mulți copii din raionul nostru, da. Își sărbătorește ziua de naștere. Mulțumesc. Doamna Ala, dați-ne voie să vă felicităm și noi. Să vă dorim din adâncul sufletului multă, multă sănătate, fericire, armonie, să fiți înconjurată de oameni buni, de prieteni adevărați, cei dragi sufletului să stea cât mai mult în preajmă. Aici, la Școala de Arte, să aveți discipuli cum se cade, părinți cu minți care să vă înțeleagă, să trecem pandemia cu ușurință și să poată veni aici copiii să stea aici la lecții. Mulțumesc. Și v-aș mai spune, la mulți ani, cu sănătate, Domnul să vă dea de toate, poate un strop de fericire, poate unul de iubire, poate unul de noroc, poate toate la un loc, la mai mult și la mai mare. Noi oferim servicii, surprize pentru tine. Și vă pune tradiționala noastră întrebare, cum credeți, cine a solicitat felicitarea? Fata mea, cred că... Aveți dreptate, este scumpă dumneavoastră fiiculiță, țineți această mulțumesc, tortă pentru masa de sărbătoare. E, ui, dar eu mă gândeam, zic, cine surpriză să-i... Ce-ți faci? Țineți aceste flori mirositoare de toamnă. Mulțumesc. Avem ceva mai tărișor. Mulțumesc. Un suport. Da. Și sigur că avem pentru dumneavoastră și un mesaj. Da. Scumpa, iubita și mult stimata noastră, la sfârșit de septembrie, când se așterne covorul multicolor nemaipomenit de frumos al toamnei, un eveniment important se sărbătorește în viața ta, draga noastră mămică și iubită bunicuță. Ne oferă prilejul potrivit pentru a-ți spune cât de mult însemn pentru noi. Doar datorită ție, azi suntem așa cum ne vezi. Mulțumim pentru toate sfaturile frumoase și bune pe care ne le-ai dat. Mulțumim pentru felul cum ne-ai învățat să ne comportăm în societate și cum să facem față obstacolilor din viață. Îți mulțumim că ne educi cea mai scumpă comoară pe care o avem, pe fiiculița noastră. Cu prilejul zilei de naștere, când la buchetul vieții adaugi al 65-lea trandafir, îți urăm din suflet numai zile pline de zâmbete, bucurii și armonie în fiecare clipă, fie ca anii trăiți, să-ți aducă multă fericire, viața să fie plină de înțelegere și susținere din partea celor dragi, să te bucuri de multe clipe spectaculoase, să ai parte de magia dragostei, nobleții și a gândurilor împlinite. Fiind un dascăl al școlii de arte, îți dorim stimă din partea colegilor, respect din partea discipolilor, deșteptăciune din partea părinților, iar activitatea ce o profesezi cu multă dăruire de sine și devotament să-ți aducă o mare satisfacție sufletească, să fii mereu în lumina frumosului pentru a-ți realiza din plin visurile și speranțele, năzuințele și aspirațiile, credința și iubirea să te însoțească pretutindeni. Cer senin să ai în viață clipe pline de dulceață, mult noroc și bucurii de la scumpii tăi copii, sănătate, viață lungă, să nu-ți sufle vântul în pungă, să ai doar zile senine, la mulți ani și numai bine. Cu toată dragostea și recunoștința, vin fiica Tatiana, nepoții Vladimir și Adele. La mulți ani! Sănătate! M-ați felicitat! Știm că nu sunt aici, da? Fiica nu este în preajma dumneavoastră. Dar vreau să spun că prin intermediul nostru este și ea aici, lângă dumneavoastră. Da, puteți să-i transmiteți un mic mesaj? Hai, Taniușa, mulțumesc că m-ai felicitat, mi-ai făcut așa o surpriză. Eu sunt foarte mulțumită și bucuroasă și sănătoasă și de Doamne să crești nepoței până la cât trebuie și să-i duci la pâinea lor. Mulțumesc frumos! Vă dorim o zi frumoasă și da. O sărbătoare pe cinste! La mulți ani! Mulți ani și la tot familia noastră!